Bună ziua frumoși mei pești, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna octombrie 2024, valabilă pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în pești. În același timp, nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această lună, da? Pe toate areile, despre asta este vorba. În descriere o să vă las, bineînțeles, minutul exact și începem cu cei care au o relație. Începem cu iubirea pentru cei care au o relație. Să vedem care sunt mesajele cele mai importante din punct de vedere amoros, să zicem așa. Primul mesaj. Conexiune. Ok, frumos. Semnale și invidie. N-are nicio treabă mesajul ăsta cu astea alte. Coerență, wow. Ok. Poate pentru unii dintre voi vorbim despre faptul că în această perioadă tu trebuie să fii foarte hotărât, îmi vine să zic, da? Coerent cu tine. Dom'le, ce vrei? Pentru că tu ai aici o invidie, nu vorbim despre faptul că ești invidios pe alții și vrei să fii ca ei, să ai relația la fel ca ei. Dacă știi că există asta în tine, atenție, nu te lua să încerci să-ți construiești relații pe care le au alții, pentru că aici nu e vorba despre a avea o relație identică cu altcuiva, ci tu trebuie să ai relația, propria ta relație pe care vrei să o trăiești. Nu poți să trăiești povestea altuia, atenție, nu știu de ce îmi vine să zic asta. Dacă nu vorbim despre invidie, putem să vorbim despre o ranchiună pe care tu o ai în legătură cu partenerul de viață sau cu relația ta. Da. E momentul să fii coerent și să vezi ce vrea să-ți transmită această furie, ranchiună, ce-o-fie. Da. Poate că începi încet, n-ar strica să observi. Să observi că poate celălalt încearcă să caute, să se conecteze mai mult cu tine în această perioadă. Sau poate că tu ar trebui să fii atent la anumite detalii, că de-aia ți se cere să fii coerent, da? Să fii atent la anumite detalii, la anumite semnale care te fac să înțelegi că trebuie să te duci către celălalt și tu, în loc să stai așa tot timpul, nu-ți convine nimic aici, da? Aici, fața acestei persoane ca și cum dacă unul, nu știu, vede că ești supărat, vine către tine să te împace și tu ești așa ca și cum nu. Da? Sau poate tu faci lucrul ăsta. E vorba de a fi coerent, e vorba de a privi toate semnalele care ți le transmite celălalt sau semnalele care îți sunt transmise ție pentru a începe din nou o conexiune aici între voi doi probabil. Dar toate aceste semnale care vin către tine sau către voi în această perioadă să nu aibă nicio legătură cu povestea altora. Simt aici foarte mult acest aspect. Lăsați pe alții să-și trăiască poveștile lor de dragoste, da? Sau relațiile lor și voi vedeți-vă de relația voastră. Nu vă uitați în curtea altuia. Fiți coerenți dacă ce vedeți voi la ceilalți se pupă cu ce sunteți voi ca relație, da? Bun, hai să vedem ce spun cărțile de tarot și cum putem să conectăm aceste mesaje. Prima carte, As de monede, un nou început. Cavaler de bâte și 2 de bâte. Aici ca și cum vi se spune, da, amândorura, nu doar ție, da, vi se spune să vă puneți toată energia, toată ambiția către a crea ceva, cumva, nu știu dacă de la început, dar ceva palpabil și serios, domne, stabil, care să dureze în timp.
Această relație are nevoie de o acțiune concretă către a așeza din nou relația, între a solidifica din nou relația. E nevoie de planuri împreună, e nevoie de ambiții comune, da, de obiective comune, e nevoie de curaj și acțiune. Și poate, de ce nu, și de creativitate. Butele pot însemna și creativitate. 6 de bute, mergem în continuare pe bute la voi. Wow, azi de bute. Pași de monede. Poate că intenția unora dintre voi este să o luați pe repede înainte. Aș spune că poate fi vorba despre o împăcare pentru unii dintre voi. În cazul în care între voi a existat așa, nu știu, au existat probleme, persoane din exterior care s-au băgat, poate fi cu invidia, da, sau care pur și simplu au avut o energie foarte negativă către relația voastră. Toate aceste semnale, când sunt văzute, da, când vezi din exterior, dacă în anumite momente ați pus, eu zic că ați pus botul la vrăjală, da? Ați pus așa botul la alții care, știu și eu, într-un fel sau altul, au încercat să vă despartă cumva. Aici, dacă suntem atenți la detaliile astea și le vedem, îi vedem pe ceilalți care încearcă să ne despartă și noi suntem coerenți și zicem, băi, stai puțin, mă, că noi totuși întotdeauna am avut o conexiune între noi. De ce, Doamne, iartă-mă, să stau eu să pun botul la alții decât să-mi văd eu de treaba mea, de relația mea, de partenerul meu și așa mai departe, da? Și aici vorba despre inițiem un alt drum între noi doi în această relație. Ne punem așa foarte bine, așa erau, da? Ne punem foarte bine în acțiune împreună către noi planuri. Facem noi planuri cu relația noastră. Noi facem planuri, noi, da? Să încercăm să nu grăbim, după cum am zis, pentru că este foarte multă acțiune de pe repede înainte, da? Totul trebuie făcut într-un fel sau altul cu intenția clară de a ieși pe plus, cu intenția clară de a ne împăca, de a ne așeza relația, de a ne împământa din nou, după cum am zis și aici cu asul de monede, de a construi, dar să nu o facem pe repede înainte. Profităm de ocazie că, domne, e mai bine noi să ne gândim la noi și să ne centrăm pe noi și încet, încet, toate aceste planuri despre care vorbeam, le vom concreta în timp. Încet, încet vom ajunge acolo unde ne dorim. Da? Nu trebuie să se grăbească, îmi vine să zic. Este foarte clar că aici se începe ceva nou. As de monede, as de bâte. 8 de cupe. 4 de cupe. Cavaler de cupe. Hei, foarte frumos. Avem 2 cavaleri aici. Amândoi sunteți pe poziții de cavaleri, pe poziții de acțiune. Ideea este că trebuie să renunțați la anumite incoerențe sau mofturi aici. Asta îmi place, asta nu-mi place, nu-mi place rutina, dar nici nu fac nimic, stau în zona de confort. Deci aici sunt alte aspecte care, probabil, între voi doi au fost neglijate, da? Nu s-a observat că rutina duce la lipsa de, îmi vine să zic lipsa de sentimente, nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta. Rutina duce, dragii mei, la insatisfacție, da? Ambele cărți ne vorbesc despre insatisfacție emoțională. Ca să ieșim din rutină, ce trebuie să facem? Să trecem la acțiune, bineînțeles, să fim mult mai atenți la nevoile celuilalt, să mai facem câte un cadou din când în când, mai aducem o mică prostie. Uite, de exemplu, te duci la magazin și vii cu ceva pentru partenerul de viață. O mică prostie, nu are importanță ce cumperi. O bombonică, da, adu eu, domne, și spune, uite, e pentru tine asta. Sunt anumite detalii, mici detalii, care pot face să ieșim din această zonă de plictiseală, comoditate și așa mai departe, de rutină de asta instalată foarte bine. Da? Deci aici vorbim despre un nou, pentru unii dintre voi, un nou început. Uite ce avem la capătul cărților, împăcare, din nou vedem steaua
ceva s-a terminat sau s-a liniștit. În sfârșit s-a ajuns la un final, s-a închis un ciclu între noi. Poate e vorba despre ciclul ăsta. În sfârșit ne dăm seama, domne, că am stat așa ca fraierii și ne-am complăcut în rutină, ne-am complăcut în plictiseală, ne-am complăcut în de toate și acum în sfârșit ne-am trezit și noi și ne-am dat seama, băi, stai puțin, că uite mă uit la ăla, mă uit la ăla și de aici nu neapărat invidie, dar e chestia, da, poate că n-ar strica, ia uite-te tu puțin în jurul tău, aici poate e exact invers mesajul față de cum eu l-am interpretat pentru unii dintre voi și ca și cum ia uite-te în curtea altora, să-i vezi și pe aia la alții și învață, ia de acolo, de la fiecare ia câte ceva. Fii coerent, nu lua, că acum dacă tu te uiți la alții, că vezi, Doamne, știu și eu, sunt fericiți pentru că au bani, nu are nicio legătură banul cu fericirea, nu, poate trăiesc într-un alt confort, dar nu că neapărat sunt fericiți. Încearcă să te uiți în curtea celuilalt sau altora și să observi ce este în coerență cu tine, ce poți să înveți, să preiei de la alții, să zicem, ca să introduci în relația ta. Pentru că aici este posibil pentru unii dintre voi, dacă voi îi vedeți pe alții că sunt, știu și eu, foarte conectați, să zicem așa, că toată ziua bărbatul, de exemplu, îi face cadouri, sau nu neapărat doar bărbatul, da? Își fac cadouri reciproc între ei, se implică în ce înseamnă creșterea copiilor, fac planuri împreună întotdeauna pentru familie, pentru copii, pentru de toate, da? Deci sunt anumite, inspiră-te, da? De-aia am simțit să spun și asta, inspiră-te de la ceilalți și învață cei mai bun și mai pozitiv ca să poți aplica în relația ta, da? Și cum între voi se instalase aici plictiseala și deveniserăți așa cumva mufturoși, nu vă mai convenea nimic unul de la celălalt, uite că ne dăm seama, ne sclipește așa mintea, ideile vin, îi vedem și pe ceilalți, ne place ce vedem, anumite lucruri le putem prelua și începem și noi să fim mai atenți la detalii, mai calzi, mai blânzi, mai implicați în relația noastră din punct de vedere emoțional, da? Dar, insist să spun, încet, încet. Toate șansele să ajungeți să vă împăcați, să vă repuneți relația pe picioare, să o luați cumva de la zero, să zicem așa, către a vă conecta din nou. Cam asta este ideea. Foarte frumoasă etalarea. Hai să vedem ce mesaje au îngerii iubirii pentru voi. Primul mesaj. O nouă iubire. Nu e vorba de o nouă iubire, de a intra altcineva nou în viața ta, ci este vorba despre o nouă dinamică în relația voastră, da? Deci aici e clar că începe un nou capitol. Iubire împărtășită, așa v-ați simțit în ultima perioadă, da? 4 de cupe, de-aia se spune că nu te simți satisfăcut emoțional. Iubire neîmpărtășită, nu te-ai simțit iubit sau nu v-ați simțit iubiți unul pe celălalt în ultima perioadă, da? Nu v-ați mai iubit unul pe celălalt. Nu există suficientă chimie pentru ca această relație să dureze. Dragii mei, eu aș spune că nu lipsește chimie aici. Avem asul de bâte. Nu cred că nu există chimie. Avem chiar prea mult foc aici. Avem 4 cărți de foc în această etalare. Așa că nu cred că este vorba despre chimie. Este vorba despre, poate, de ce nu, ignoranță și mai repede lene, aș spune, decât că nu există. Focul se poate reaprinde întotdeauna când conștientizăm că, Doamne, am stat și am dormit aici, în zona de confort și normal că nu se aprinde nimic până când noi nu ațățăm aici, da? Cu acest cavaler de cupe. Așadar, osul la treabă, că și la Scorpion le zic mereu osul la treabă, vă zic și vouă la fel.
Poți să iubești fără frică, îți spune următorul mesaj. Deschideți inima pentru a da și a primi energia cea mai înaltă dintre toate. Uite, aici această carte ne spune același lucru. Da? La capătul cărților avem contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și încrederea, aș spune, îți aduc iubirea în viața ta. Dragii mei, eu spun că este o etalare extraordinar de pozitivă, așadar osul la treabă, faceți-vă datoria fiecare dintre voi, pentru că aici putem să vorbim de o relație care se repune pe picioare, intenția este să se reconstruiască și este foarte bine. Hai să vedem. Trecem la cei singuri. Când spunem singuri, spunem burlaci, separați, divorțați, văduvi, de ce nu? Să vedem cum arată luna octombrie din punct de vedere amoros pentru voi, dragi mei. Peștii mei frumoși, cei singuri. Primul mesaj. Oglinjoară, aici la voie cu oglinzile, am mai văzut acest aspect la pești pentru luna octombrie, cred. Cere ajutorul, și pe asta l-am văzut. Și independență, ok. Empatie. Mie vine să spun că voi aici trebuie să vă priviți în oglindă pentru că aveți o problemă. Ori sunteți voi foarte așa într-o extremă foarte neplăcută, îmi vine să spun, este foarte mă mănâncă nasul și pe dinăuntru și pe din afară. Este o extremă foarte specifică peștilor, în care ori sunt foarte, foarte empatici sau deschiși din punct de vedere emoțional, captează și se învăluie în energia celorlalți. Asta este extrema negativă, pentru că nu e, dragii mei, un exces de empatie sau un exces de amabilitate, un exces de iubire, dau tot cea mai bună în mine, este dăunător, este toxic pentru tine. Hai să fim serioși, să mă cu capul pe umeri, trebuie să ne uităm în oglindă și să vedem, Doamne, unde nu sunt eu în echilibru din punct de vedere al relațiilor, da? Adică dacă eu intru în relație cu toată inima, uite așa, și mă deschid și las pe ăla să intre și să se fuzioneze cu mine, din punctul meu de vedere, e ok, dar ăla nu se fuzionează cu mine, pentru că nu simte la fel ca mine. Nu este în extrema asta cu mine, este într-o altă extremă. Și atunci, pe cine trebuie să observ? Pe mine trebuie să mă observ, cum intru în relații. Da. Cere ajutorul, ți se spune, pentru că ai nevoie să devii o persoană sigură pe tine, în primul și în primul rând. Aici poate fi vorba despre devin foarte repede atașat emoțional de celălalt. În momentul în care intru într-o relație, celălalt este lumea mea și nu e ok. Mare problemă aici, da? Despre asta e vorba. Cere ajutorul, uite-te că există două fețe ale aceleiași monede și tu ai o parte albă și o parte neagră în tine și celălalt are. Nu putem să trăim doar în alb sau doar în negru, trebuie să existe echilibru între aceste două energii înăuntru nostru. Așadar, cam despre asta este vorba în ceea ce vă privește. Voi trebuie să învățați să fiți echilibrați și independenți în momentul în care intrați într-o relație. Nu puteți să mai intrați în relație în dezechilibrul în care mă fuzionez și dau tot către acea relație, indiferent cine este persoana aia, dacă eu văd sau nu că este pe aceeași undă ca mine sau nu. Dacă văd că nu e și eu tot insist să fiu acolo pentru acea persoană, atunci am nevoie de ajutor, da? Pentru că eu văd, dar nu pot să fac nimic și când nu pot să fac nimic, am nevoie să fac terapie. Hai să vedem ce ne spun cărțile de tarot și cum putem să integrăm aceste mesaje. Insist
Tot ce este în extremă este toxic pentru noi. Așadar, nu este un lucru, este greșit înțeleasă bunătatea și empatia. Foarte greșit, pentru că atunci noi devenim victime. Victimele propriilor noastre alegeri de a ne deschide. Și asta e ce trebuie să înțelegem. Din punctul meu de vedere, cine are o altă părere, puteți să-mi lăsați în mesaj. 5 de spade, ia uite. 8 de spade. As de spade, da? Deci aici este foarte clar, asul de spade vrea să ne confirme că e momentul să începi să vezi cu adevărat ce nu vrei să vezi. Ce nu vrei, Doamne, să vezi? Pentru că tu aici te simți limitat, te simți tot timpul ca și cum, Doamne, eu nu pot să intru într-o relație sănătoasă niciodată. Pe bune, uite, asul de spade vine și spune de ce. Întreabă-te. Întreabă-te. Poate că te atrag foarte tare persoanele care, nu neapărat violente, ci persoanele care provoacă tensiune. Persoanele care, nu știu, gelozesc, care au obsesii, care, aici, atenție mare. Tu știi. Pentru că există o mare luptă în interiorul tău pe care tu e nevoie, într-un fel sau altul aici, e nevoie să depășești blocajul ăsta. Da? Asul de spade vine întotdeauna cu realitatea, cu adevărul, vine cu puterea de a tăia toate aceste legături și toate aceste bătăi de cap cu care te lupți în tine. E un blocaj, ca și cum, Doamne, nu înțeleg de ce mi se întâmplă lucrul ăsta. Asul de spade spune, ba da, tu știi, tu înțelegi de ce. Ideea e că nu e atitudine. Asul de spade, bine, așii sunt noi începuturi, adică e momentul să începi din nou, într-un mod realist. Da? Mai departe. 8 de bâti. Caleașcă. 9 de spade. Unii dintre voi vă simțiți așa cumva blocați și mie vine să spun că sunteți preocupați pentru o persoană. Atenție, cine e persoana asta pe care voi o așteptați de la drum? Ori ați avut o discuție aprinsă cu persoana asta, v-a blocat cumva, v-a blocat peste tot, pe toate rețelele sociale, sau poate voi ați blocat-o, de ce nu? Dar aici a existat, ori ai păreri de rău că ai blocat persoana asta, ori ești preocupat ce să fac, cum să fac, pentru că vreau să rezolv problema, pentru că cădem în această extremă despre care vorbeam la început, de empatie sau de suflet. Aoleu, îmi dau sufletul pentru persoana asta. Da. Și aici e vorba despre ok, zice asul de spade. Uite-te puțin în adevăr. Uite-te în adevăr. De la ce a pornit cearta dintre voi? De ce ați ajuns să vă blocați unul pe altul sau cel puțin unul l-a blocat pe celălalt? Care a fost motivul? Eu, din ce observ aici, motivul a fost că nu aveați aceeași direcție, nu aveați același obiectiv comun. Aici nu a existat o înțelegere între, Doamne, eu îmi doresc asta de la relație, ălălaltul își dorește altceva de la o relație. Și aici a existat ăsta este cumva adevărul. De ce insisti tu să-ți bați capul? Aoleu, ia uite ce e aici, 9 de spade. Aoleu, cum am putut să fac așa? Aoleu, cum n-am fost flexibil mental, poate fi. Pentru unii dintre voi vă blamați tot pe voi că n-ați fost flexibil mental să-l ascultați și pe celălalt, că poate și calea lui era una bună. Voi știți, dragii mei, aici problema nu e a celuilalt, este a voastră, pentru că voi încercați să dregeți aici un busuioc care nu e despre voi. Da? Busuiocul despre voi este să nu mai stați voi așa să vă mai bateți capul cu persoane care
O relație înseamnă obiectiv comun. Tragem la aceeași căruță. Dacă ăsta n-a vrut să tragă la aceeași căruță cu tine, ce problemă ai tu să-ți mai bați capul aici? Da. Cere ajutor. Steaua. Regina de spade. Regina de bâte, foarte interesant. La capătul cărților, eremitul. Ai nevoie să faci acea introspecție interioară. Deci introspecția interioară aici cu eremitul este această empatie extremă. Extrema în care te duci. Da? În momentul în care tu ai observat că ești în panică, îmi vine să zic aici ca și cum ești în panică, aoleu, ce-am făcut, cum am zis, ce am zis, de ce am zis, da? Panică totală în mintea ta. În momentul în care intri în panică, doar pentru că, Doamne, nu s-a pupat ideile tale cu ideile celelalte persoane, în loc să stai în panică, ce-ar fi să găsești coerența. Coerența și adevărul, din nou vorbim despre adevăr. Aici e vorba de a vedea adevărul obiectivelor. Aveați ceva în comun sau nu? De-aia spun, întreabă-te, că asul de spade vine să te întrebe. Întreabă-te de ce-ți bați capul pentru o persoană care nu avea același obiectiv ca tine. Că tu, între timp, te-ai atașat foarte tare prin conversații la distanță, atenție mare, de ce ești vorbind despre relații la distanță, sau conversații cu persoane care poate nici măcar nu le cunoașteți sau nu le-ați cunoscut niciodată fizic, adică să fiți unul lângă celălalt, față în față. V-ați văzut doar pe calculator sau, nu știu, da, prin cameră. Despre ce vorbim aici? Sunteți sau nu realiști? Pentru că aici e vorba despre asta. Privește realitatea și vezi care este. Există compatibilitate între voi doi. Sunteți foarte diferiți în primul și în primul rând, îmi vine să zic aici. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu un vărsător. Avem vărsător, rac, fecioară și avem și prezența unei energii de foc aici. Berbec, leu sau săgetător, nu știu ce să zic. Există multe energii aici, dar ideea este că diferențele dintre voi pot fi și spirituale, nu neapărat doar de... Că nu e vorba de compatibilitate, că tu poți să fii pește și tu poți să fii compatibil cu oricine din această zodie, din acest zodiac, din roata zodiacală mă refeream, pentru că peștii sunt ultimul semn zodiacal și în pești se regăsesc toate energiile din fiecare semn zodiacal în parte. Asta am explicat în introducerea cu care am început pas cu pas să intrăm în astrologie, da? Diferența este că fiecare este ciudat în felul lui, îmi vine să zic aici cu steaua. Steaua vine, dragii mei, cu originalitate. Sunteți originali fiecare dintre voi. Unul este foarte, hai să spunem așa, este mai rece, mai detașat, este foarte concret, are mintea foarte clară, este crescut din punct de vedere spiritual. Deci aici vedem anumite da, îmi cer scuze, așa e, da? O persoană inteligentă, după cum am zis, deschisă și așa mai departe, crescută spiritual, dar destul de rezervată și rece. Suita de spade este o suită rece. Și aici avem fierbinte, da? Rece și fierbinte. Sau gheață și foc, dacă vrei. Regina de gheață, îi spuneam cândva reginei de spade. O persoană care a avut trăirile a trăit experiențe care au rănit-o pe această persoană și în timp a devenit mai aspră, să zicem așa, din punct de vedere emoțional.
Poate că ceea ce ți-a spus pe șleau și pe tine te-a sensibilizat sau poate ți-a spus, domne, mie nu mai întreb o relație, dacă vrei o relație deschisă, uite, relație deschisă, da? E ok, dacă nu, nu. Și poate că aici tu deja începi să rumeci și să zici de ce nu i-ai fi zis eu că vreau și o relație deschisă. Pentru că aici cealaltă energie, aici poate ești tu, de ce nu, foarte exaltant, foarte, nu știu, atras, să zicem așa, de felul în care era persoana asta. Eu aici nu simt atractivitatea. Acum, există cum se zice, o conexiune. Nu e vorba de compatibilitate, nu mai folosiți cuvântul compatibil pentru că suntem compatibili cu toții, dacă știm să avem cap așa, să vedem, să-l observăm pe celălalt, da? Simt că tu te simțeai mai mult atrasă de această persoană decât și ea se simte atrasă de tine, dar ea se simte atrasă de tine poate doar cu ceea ce ți-a spus. Domne, uite, îmi place tare mult de tine, dar relația vreau să fie deschisă. Da? A fost sinceră. Și poate în tine a simțit sau a observat faptul că și tu ai putea să fii genul de persoană care să ai o relație deschisă. Doar că nu s-a pupat aici între ce a crezut unul și ce a dorit celălalt. Regina de bâte ne vorbește de independență, despre această independență despre care îți vorbeam mai devreme, la început. Tu poți să lași impresia, da? Regina asta probabil că te-a interpretat pe tine ca fiind o persoană deschisă, independentă, care foarte atractivă, care nu are nevoie de nimeni în viața ei și așa mai departe. Te-a văzut pe picioarele tale, te-a perceput într-un fel anume. Dar faptul că tu îți doreai alt gen de relație și ea își dorea alt gen de relație, aici nu s-a mai pupat treaba. Tu trebuie să devii acea persoană independentă, nu acea persoană care imediat ce cunoaște pe cineva se atașează și vrea să simtă conexiunea și fuziunea cu celălalt și nici să se lase dus, da? Sau, hai să zicem așa, învăluit de gânduri de vinovăție, sentimente de vinovăție. De ce oare nu mi-am ascultat inima? Trebuia să zic aia, să fac aia. De ce n-am făcut așa? Toate lucrurile astea, extrema asta emoțională care te trage foarte mult în jos trebuie rezolvată, pentru că tu în exterior dai o imagine extraordinar de potentă. Lumea se simte atrasă de tine. Dar când te văd un pic mai mult, să zicem, într-un fel sau altul, văd această necesitate de atașament. Și când te lovești sau când găsești persoane mai reci, detașate emoțional și așa mai departe și sunt sincere și îți spun asta vreau de la tine sau de la relația asta, tu îți pierzi această independență, îți pierzi strălucirea în ochiul celuilalt. Nu știu dacă e de bine sau de rău etalarea asta, nu știu cum o percepeți voi. Eu aș spune că sunt anumite lucruri pe care tu trebuie să le rezolvi cu tine dacă vrei să ai o relație care să ducă undeva. În primul și în primul rând are legătură cu această independență, siguranță în tine și așa mai departe, care oricum la suprafață o ai și lumea se simte atrasă de tine, dar dacă te iau la purificat ceilalți observă că de fapt nu e tocmai așa personalitatea ta și în momentul în care, bineînțeles, îți rezolvi aceste probleme, reușești să ajungi la un echilibru interior. Da? Să nu mai stai să devii tu cel care depinde de oare, nu știu, în momentul în care ai o conversație cu cineva sau în momentul în care
nu-ți convine ceva, să spui și tu, nu să stai așa doar să îți bați capul, aoleu, de ce n-am zis, aoleu, de ce am zis, aoleu, aoleu, aici e mult aoleu, da? Deci este vorba despre asta, o vindecare, tu ai nevoie să-ți vindeci. Ce înseamnă, într-un fel sau altul, o gândire pragmatică, ce înseamnă o persoană matură din toate punctele de vedere. O persoană care nu are nevoie de nimeni și de nimic, nu că n-ai avea nevoie de un partener, atenție, toți avem nevoie să trăim într-un cuplu, dar asta nu înseamnă că într-un mod dependent, da? Deci nu în dependență, ci în libertate totală, în adevăr, în sinceritate și în libertate. Despre asta vorbim. Este probabil moment de lecții care să vă poată ajuta să vă vindecați, ca să nu mai aveți, dragii mei, relații, nici relații la distanță, nici relații fără un obiectiv comun, nici relații unde să nu existe sinceritate și așa mai departe, da. Foarte tare. E o perioadă de introspecție pentru voi și de vindecare, da? Trebuie să cere ajutor. Aici avem energia eremitului, poate fi un ghid sau un terapeut, de ce nu? Hai să vedem. Ce spun îngerii iubirii pentru voi? Foarte curând, ți se spune că trebuie să decizi sau să alegi exact ceea ce îți dorești, da? Decide ce vrei, ce îți dorești cu exactitate pentru a putea ajunge în viața ta cât mai curând posibil. Deci aici e vorba despre, domne, ce vrei? Vrei în continuare relații în care tu să-ți bați capul cu, aoleu, dependență, n-avem obiective comune, sau vrei tu să faci aici terapie cu tine ca să poți să devii echilibrat în amândouă energii despre care vorbeam la început aici cu această oglinjoară, da? Să ieși din extremele blândeții și a empatiei. Exprimă-ți iubirea, lansează-te și fă primul pas. Dacă vorbim despre cazul pe care l-am simțit aici să-l descriu mai devreme, pe care am simțit să-l descriu, cu cineva cu care tu ai avut conversații pe rețelele sociale, sunteți la distanță, în țări diferite, poate fi. Dacă vorbim despre acest aspect aici și persoana aia te-a blocat, în loc să stai să-ți bați capul, probabil că ar trebui să iei atitudine, dar nu ca să-ți exprimi iubirea, că aici nu e vorba despre asta, a comunica, a spune și tu ce s-a înțeles greșit în cazul în care vorbim despre o conversație în care, domne, nu ne-am înțeles. Ce s-a înțeles greșit cu obiectivul fiecăruia dintre voi în această relație? Da? Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și credința îți vor aduce iubirea. Da, acum ce să zic, eu nu spun că trebuie să fii optimist, eu spun că trebuie să ajungi să te reechilibrezi tu, să devii tu independent și atunci energia se echilibrează automat. Romantism. Nu știu dacă e vorba despre a avea parte de romantism în această perioadă. Nu, e o perioadă de vindecare emoțională pentru unii dintre voi. Dacă e să aveți cine știe ce dar nu cred să fie vorba despre o aventură aici. Eu nu simt aventură, așadar nu. Nu vreau să introduc acel mesaj de romantism. Bun. Antrenat cu iubirea. Trecem la bănuți, să vedem ce se arată pe partea financiară sau din punct de vedere financiar, material, tot ce înseamnă această arie din viața noastră, da? Pentru voi. Octombrie 2024.
10 de bâte. Presiune. 8 de bâte. 2 de bâte. Măi, ce de bâte. O perioadă, hai să spunem, greoaie, dar e o perioadă care ajunge în sfârșit ajungi să vezi niște... E ca și cum ajungi să contemplezi de unde vii. Da, perioada n-a fost una ușoară, a fost destul de complicată, a trebuit să fii ambițios, să țintești sus, să-ți iei mai multe responsabilități în cărcă, a trebuit să faci anumite, de ce nu să fii optimist, foarte optimist, să dai din coate tu, să-ți deschizi drumurile, să, nu știu, a ținut de tine să dai din coate aici, îmi vine să zic. Da? Dar ai ajuns în punctul în care acum poți să observi cu detașare, un pic dacă vrei, care au fost acțiunile tale, pentru că optul de bâte este o carte de acțiune, care au fost acțiunile tale, cât de complicat ți s-a părut acest drum și de acum înainte fă planuri să vezi cum poți să-ți folosești aceste cum poți să-i dai, da, să faci uz de tot această ultimă perioadă din viața ta în care a trebuit să dai din coate, ca să crești. Pentru că doiul de bâte este o carte a ambițiosului. Domne, ok, mi-am rupt cărca, am făcut tot ce a stat în puterile mele să-mi deschid ușa aici, mi le-am deschis, ce fac cu ele de acum înainte. Da? Despre asta e vorba. Forța. Cavaler de spade. Ok. Și 7 de monede. Forța mi arată faptul că tu ești sau ar trebui să fii foarte sigur pe tine. Ar trebui să fii sigur pe tine că vei culege roadele, că vei putea să ai rezultate. Nu te lăsa aici, sunt conversații din exterior. Unii dintre voi primiți așa niște, nu știu, vezi aici cavalerul de spade, eu îi spun mereu că are limba ascuțită, uite la aici ce e cineva care te critică. E cineva care zice, nu trebuia să faci așa, trebuia să faci invers. Nu trebuia să bați la ușile astea, trebuia să recurgi la altcineva. Nu, sau nu știu, nu trebuia să te avânți atât de sus, da? Trebuia să începi de jos. E o chestie aici care, pentru unii dintre voi, probabil că vă stresează o persoană. Nu știu dacă neapărat e vorba despre, știu și eu, cineva din familia voastră, poate fi oricine această persoană. Ideea este că e ca și cum aici se spune, tu trebuie să crezi. Forța este credința din noi înșine, în puterile noastre, voința noastră, în care zicem, domne, eu sunt o persoană ambițioasă, eu singur mi-am făcut o cărare, mi-am deschis o cărare în această viață din punct de vedere financiar. De ce să stau? Da? Aici e vorba despre domin și controlez aceste persoane care încearcă să-mi spună că nu sunt pe drumul cel bun, că nu fac lucrurile cum le-ar plăcea lor sau după părerea lor. Da? Aici acțiunile mele vor da rezultate pentru că eu am puterea să acționez și este vorba de a crede în totalitate în tine. Da? Șaptele de monede este o carte a așteptărilor, este o carte a rezultatelor, vei culege niște rezultate, nu? Mie nu vine să spun acționează pentru că pe tine deja te văd în acțiune sau deja ai venit dintr-o perioadă de acțiune. Poate ești foarte obosit. N-aș spune că aici unii dintre voi vreți să renunțați, nu. E ca și cum, da, domne, sunt obosit, foarte obosit. Dar nici nu vreau să mă opresc. Optul de bâte nu se oprește. Deci nu se oprește. Vrea să țintească, uite, vrea să dea în centru. A avut atât de multe, de ce nu,
opțiuni sau planuri în care a zis ok, o încerc și pe asta și pe aia și pe aia și pe aia și pe aia până ajung de unde îți dau în centru. Când am dat în centru, gata. Acum știu care este, da? Obiectivul și mă duc către el. Pentru că am toate experiențele, după cum am zis, mi-a servit foarte mult să-mi rup capul, cârca, ca să am dat pe lângă de multe ori, dar acum în sfârșit am dat în centru și acum eu domin situația. Și acum, ca și cum, dacă nu sunt persoane din exterior care zic nu trebuia să faci așa și aici este energia ta, cavalerul de spade, încearcă tu să nu fii propriul tău critic într-un mod negativ. Da? Rezultate vei vedea. Fii optimist. E mult optimism aici. 6 de cupe. Caleașca, dragii mei, vorbim despre un succes aici. Și 3 de cupe. Vei ajunge la succes, dar nu singur. Aici e vorba despre o asociere, probabil pentru unii dintre voi, sau o colaborare cu un grup de persoane. Că sunt prieteni de-ai tăi, că sunt, nu știu, un asociat, că vrei tu să ai un asociat, că e cineva din familia ta, cineva drag ție, 6 de cupe. Vorbim despre a ajunge la triumf sau la succes împreună cu cineva. Vedem o sărbătorire. Avem la capătul cărților asul de monede. Din nou vorbim de un nou capitol din punct de vedere material. Vei începe ceva nou, un proiect nou care începe deja să dea roade, alături de cineva. Probabil că până la sfârșitul lui octombrie, unii dintre voi chiar veți sărbători. Veți sărbători. E ca și cum, ok, ne-am asociat, domne, ne strângem mâinile, da? Devenim asociați și dăm de băut la toată lumea, da? Ideea e că sunt rezultate de triumf aici. Cam asta pot să spun. Ați dat în sfârșit la țintă cu proiectul care să funcționeze, bine să zic. Hai să vedem un card aici, de la acest oracol. Dorințe ale inimii. N-ai și niciodată acest mesaj foarte tare. Hai să vedem ce spune. Îngerii te sprijină, te ghidează și te protejează în timpul în care tu, nu, în timp ce tu îți faci visul realitate. Da. Deci, dacă tu acum ai dat la țintă, ai țintit acolo în mijlocul proiectului pe care ți-l doreai, aici dorințele tale din inimă pe care le-ai avut în tine se fac realitate și mai ai și sprijinul și protecția îngerilor. Așadar, dragii mei pești, super tare etalarea voastră din punct de vedere material. Trecem la partea cu sănătatea. Din punct de vedere al sănătății, vreau să anunț că de acum înainte etalările despre sănătate vor fi superficiale. Am avut mai multe persoane care au spus, care s-au speriat în anumite momente și am hotărât să nu mai vorbesc atât de profund, ci doar mă voi lăsa inspirată de toată combinația cărților să vedem ce putem să formulăm. Așadar vom scoate toate cărțile deodată și voi încerca să formulez într-un mod coerent ce văd, fără să sperii pe nimeni. Da? Prima carte, Cavaler de monede, 8 de monede, 3 de spade, măi, tot a ieșit 300 de spade pe la sănătate, As de bâte, 2 de bâte, 5 de spade, 10 de monede, 7 de monede și 5 de bâte. Foarte tare aici. La capătul cărților avem Rege de cupe. Eu pe voi vă văd făcând eforturi pentru sănătatea altcuiva și nu a voastră și nu știu dacă este tocmai corect.
Tu în loc să te vezi pe tine, tu ești îndreptat către altcineva. Este o persoană care probabil are probleme de sănătate aici. Poate fi cineva din familia ta, poate un părinte, un frate, o soră, un copil, nu știu, poate fi oricine, un bunic, da. Ok, nu zice nimeni să nu ai grijă, pentru că aici avem această persoană care este empatică la capătul cărților, empatică mai ales cu ai lui, da, de sânge, de exemplu, sau apropiați, și aici avem eforturile și perseverența cu care tu muncești pentru a avea grijă de cel în suferință. Pentru unii dintre voi poate fi că aveți și meseria de așa natură, poate sunteți medici sau infirmieri sau orice care are legătură cu vindecarea. Și aici este vorba despre asta. Ești foarte dedicat celorlalți care sunt bolnavi, empatizezi foarte mult cu ceilalți, dar tu uiți că toate aceste persoane pe care tu le îngrijești și încerci să le vindeci, te afectează. Deci aici în tine se produce un mare dezechilibru pentru că ai o problemă de empatie extraordinar de mare. Eu asta simt aici. Nu știu despre cine e vorba în această etalare, dar aceste cărți ne spun atâta timp cât tu faci eforturi extreme, am vrut să zic, da? Faci eforturi extreme în a-i vindeca pe ceilalți, dar nu investești în a te uita și la tine. Unde te lovește? Ca aici, ca și cum pe tine te lovește sub centură probleme celorlalți. Ți le iei acasă și ai o problemă. Trebuie să ai grijă de tine. Întâi, ca să poți avea grijă de ceilalți. Despre asta e vorba aici. Foarte tare. Dacă nu vorbim despre, dar eu asta simt pentru că aici începem cu cavalerul de monede și 8 de monede. Este foarte clar că tu ești foarte pornit să-i ajuți pe ceilalți. Dacă nu e vorba de a ajuta pe ceilalți, aici putem să vorbim despre, ok, e momentul să începi să te uiți în detaliu la ce lucruri îți fac rău din punctul de vedere al, hai să spunem așa, imunității, a problemelor de tensiune, carențe în sânge. Pot fi vitamine, poate fi fier, poate fi orice de genul ăsta. Da? Care e minimul de efort? Pentru că aici avem un cavaler de monede și ăsta e cel mai lent. Minimul de efort pe care tu poți să-l depui, să fii atent la aceste aspecte despre care vorbeam mai devreme. Da? Pentru că aici ai toate șansele să ai o sclipire de geniu în capul tău și să zici, ok, domne, uite, acum mi-am dat seama și eu ce mi-am făcut cu mâna mea singur, da? Nu știu, uite, m-am stresat prea tare, eram prea agitat, eram prea, nu știu, toată ziua mă certam cu vecinul, habar n-am, și m-a afectat, nici nu m-am dat seama că m-a afectat aici, da? Nu la cap, din punct de vedere al palpitații, dacă vreți, da? Și începi să investești, să mănânci mai sănătos, pentru că în 10 de monede avem o familie, avem verdeață, e un fel de bunăstare, să zicem așa, nu lipsește nimic, deci ai acces, îți permiți să mănânci sănătos, cum ar veni, și aici avem o plantă care dă roade, da? De aia se spune cartea investiției. În momentul în care, dacă eu îmi permit, bineînțeles, să mănânc nu neapărat bio, uite, mă duc și cumpăr de la țărani ca să am grijă de sănătatea mea, pentru că știu că măcar ei nu pun atâtea pesticide și alte prostii pe plante. Da? Tot despre plante e vorba. Poate trebuie să mănânci mai verde sau poate trebuie să investești, să nu-ți mai bați capul, da? Să-ți mai bați capul să rezolvi problemele altora sau să intri în conflict cu familia. E ca și cum, domne,
fiecare să trăiască cum vrea. Eu nu mai stau eu să mai îmi bat capul, să mai stresez. Cam asta este investiția pe care tu trebuie să o faci ca să nu mai ai tu palpitații și alte amețeli pe aici. Da? Cam asta este ideea. Bun, hai să vedem o ultimă carte de la acest minunat oracol pentru secțiunea sănătate. Și avem, da, îmbunătățește-ți forma fizică, ți se spune, sau sănătatea fizică, adică aici e vorba despre mâncare. Uite, avem aici persoana asta care are o farfurie în mână și mănâncă din ea. Poate că nu mănânci foarte bine sau nu mănânci la timp, de ce nu poate să fie și asta? Mesajul spune așa, gândește cum te vezi pe tine însuți în forma ta fizică, adică îți vezi corpul ok, puternic sau slăbit. Întreabă-te cum te percepi pe tine din punct de vedere fizic. Tinzi să pui scuze pentru a explica de ce nu ești proactiv în vindecarea ta fizică, când știi că poți să faci ceea ce trebuie să faci, adică în acest caz în a mânca mai sănătos sau în a avea foarte bine grijă de corpul tău, da? Obiectivul tău este să inițiezi o acțiune pozitivă în viața ta pentru a-ți îmbunătăți sănătatea fizică. Tu știi, dacă e vorba de mâncare, dacă e vorba de a face mai multă mișcare, tu știi, da? Dar aici e despre asta. În loc să te dedici să-i vindeci pe ceilalți, dedică-te să fii atent la tine întâi, ca să poți, după cum am zis mai devreme, când ești bine cu tine, vei putea să-i faci bine și pe ceilalți, mai ales dacă lucrezi în sănătate. Nu mai am altceva. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!